Salut! Suntem undeva lângă Brașov. Săpăm un puț de apă de ceva vreme. N-am reușit noi foarte mult, dar undeva la 18 metri. Și continuăm, insistăm. Săpăm în piatră. E o zonă doar cu piatră. Mai ai, Daniel, de săpat? Mai ai? Ne prinde iarna? Da, bun, așa, na. Avem o mașină de săpat chinezească. A face treabă. Da, și fluidul de foraj, amestec de bentonită. Scoatem ușor. Ia să vedem ce-am pescuit astăzi. Deci cam așa, îl macină. Bucățică cu bucățică, doar piatră. Face chinezul treabă, face, a? Nu-i rău. Hai, vă pupăm. O seară bună.